Seria Iubirea care te-a golit, când te-a iubit un narcisist. Episodul 3. De ce ești atras de el? Nu pentru că te iubește, ci pentru că îți știe rănile mai bine decât tine. Pentru că la început pare magie, pare iubirea pe care ai așteptat-o toată viața, pare intens, viu, total. Și poate că nimeni nu s-a uitat la tine așa, poate că nimeni nu te-a făcut să te simți atât de văzut, de dorit, de special, dar adevărul e că nu te atrage întâmplător, nu e nici magie, nici destin, e un instinct bine antrenat al lui de a recunoaște în tine exact acel spațiu gol pe care nu ți l-ai recunoscut încă. Și dacă l-ai întrebat cum te-a văzut de la început, ți-ar răspunde sincer: te-am citit, nu te-am iubit. Pentru că, înainte să-ți spună primul te ador, te-a scanat în tăcere, ți-a observat vocea, postura, frica de a deranja, nevoia de a fi văzut și a știut exact ce să joace, fragilitatea lui, forța lui, umorul lui, spiritualitatea lui, ca tu să simți că ai găsit acel ceva. Te-a atras pentru că a apăsat exact acolo unde erai deja sensibil. Nu ți-a creat rana, dar ți-a apăsat pe ea, cu tandrețe la început, cu cruzime apoi. Și ai rămas, pentru că undeva înăuntrul tău durerea ți era familiară și ai confundat familiarul cu iubirea. Dar nu e iubire, e o rană care cere să fie recunoscută. Te atrage pentru că oglindește o absență, pentru că îți promite că dacă îl faci să te aleagă, poți să dovedești că meriți. Dar nu ai nimic de dovedit, nu trebuie să convingi pe nimeni că meriți iubirea. Și totuși, te atrage pentru că e haosul pe care îl cunoști și creierul tău a asociat mereu haosul cu viața. Vindecarea începe când poți să recunoști, nu e iubire, e doar familiar, e durerea pe care o cunosc. Și din acel moment nu mai alergi după intensitate, ci începi să cauți liniște. Nu te mai simți atras de cine te rănește subtil, ci de cine te vede cu adevărat, așa cum ești. Pentru că atunci când rana ta nu mai alege pentru tine, iubirea capătă alt chip. Unul calm, unul real, unul în care nu mai e nevoie să te pierzi ca să fii iubit. Ce a simțit el în tine? E rana de respingere și ți-a spus că ești cea mai frumoasă persoană pe care a întâlnit-o vreodată. Apoi te-a lăsat să aștepți, te-a ignorat, te-a făcut să-ți dorești aprobarea lui mai mult decât adevărul tău. Rana de abandon. Ți-a promis că e aici pentru totdeauna. Apoi a început să plece fără explicații. Și tu ai început să-l cauți ca un copil lăsat în urmă, spunând: poate dacă îl iubesc mai mult, nu va pleca din nou. Rana de umilire. Ți-a spus că ești special, unic, apoi ți-a scos la iveală rușine. Ți-a amintit subtil de cât de mult ceri sau de cât de sensibil ești. Rana de trădare. Ți-a jurat fidelitate și ți-a dat motive să bănuiești. Apoi te-a făcut să simți că ești nebun, pentru că simțeai. A creat confuzie, ambiguitate, dublu limbaj, a dus jocul până acolo unde nu mai știai ce e real. Rana de nedreptate. Ți-a arătat că e corect, că luptă pentru bine. Apoi a invalidat ce simți. A adus logică peste emoții și tu ai început să crezi că exagerezi. Cum reușește să te țină acolo? Prin finețe, nu te controlează direct, te influențează subtil, nu ți impune, ți induce, îți schimbă lent percepția despre tine, îți erodează încrederea, îți alterează vocea interioară. Începi să-și ceri scuze pentru că simți, să te îndoiești de tot ce știi, să te compari cu alții care i-ar oferi destul pentru că te face să crezi că tu nu poți, că nu ești destul și că el merită atât de mult și suferi pentru că nu simți că te poți ridica la nivelul așteptărilor până ce te pierzi cu totul. Să crezi că nu ai fost niciodată suficient decât în ochii lui și pentru că la început te-a urcat pe un piedestal, încerci cu disperare să te întorci acolo, dar locul ăla nu a fost niciodată real. Ce oglindește? Nu iubirea ta, ci fricile tale și le folosește, nu ca să te înțeleagă, ci ca să te păstreze acolo, într-o relație în care te simți tot mai mic, tot mai dependent de validarea lui. Adevărul greu, nu e atracție, nu e iubire, e hipervigilență, e sistemul tău nervos care recunoaște haosul din copilărie și spune: știu cum să mă adaptez, pot să-l fac să mă aleagă, cred că e persoana mea. Pentru că undeva în copilăria ta ai învățat că iubirea vine cu teamă, cu condiții, cu luptă, ai învățat că trebuie să fii bun ca să fii iubit, că trebuie să nu greșești, să nu deranjezi, să te adaptezi.
Și când apare cineva care te face să simți acel freamăt, acea anxietate subtilă, acea nevoie de a-l păstra cu orice preț, simți că e iubire. Pentru că așa ai învățat, că iubirea doare. Dar tu nu mai ești acolo. Nu mai ești copilul care se roagă să fie ținut. Acum știi. Dacă trebuie să te pierzi pentru a fi iubit, nu e iubire. E un labirint din care ai voie să ieși.